Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face rulouri cu mere și scorțișoară, pentru că a venit toamna și mi-a venit așa un dor de aceste rulouri cu scorțișoară și măr. Și această rețetă, bineînțeles, este de post vegană, deci nu conține ouă, lapte. Aluatul este doar cu apă minerală. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, acolo unde scrie altele sau mai multe, atingeți, dar le voi aminti și pe parcursul acestui video. Eu am folosit făină albă de grâu, dar puteți folosi făină albă în amestec cu făină integrală. Într-un bol am pus 600 de grame de făină albă de grâu tip 650 pe care bineînțeles am cernut-o și am adăugat în ea jumătate de linguriță de pudră de turmeric pentru culoare. Am adăugat și 5 linguri de zahăr brun, aproximativ 100 de grame, dar puteți înlocui cu un alt îndulcitor la alegere și după gust. Am făcut puțin loc cu lingura în mijlocul făinii și am adăugat aproximativ 100 de ml de apă minerală carbogazoasă, 7 grame de drojdie uscată, adică un plic, sau 20 de grame de drojdie proaspătă, puteți adăuga, și o lingură de zahăr brun și am amestecat foarte bine. Am adăugat aproximativ jumătate de linguriță de sare pe margine. Am acoperit și am lăsat la dospit pentru 10-15 minute, timp în care m-am ocupat de umplutură. Într-un bol am pus 350 de grame de sos de mere pe care eu l-am avut de toamna trecută făcut. O să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă. Am adăugat peste el zahăr brun, 4-5 linguri, 100 de grame aproximativ, 2 linguri de pudră de scorțișoară și o linguriță de esență de vanilie naturală. Dacă nu aveți acest sos, puteți să-l faceți instant din 500 de grame de mere pe care le gătiți cu zahăr sau îndulcitor la alegere și după gust. Am amestecat bine și am lăsat deoparte. Între timp maioa a crescut, se vede că este crescută. Voi adăuga restul de apă până la 300 de ml, deci am pus 200 de ml, 100 la început și 200 de ml voi pune acum. Apă minerală carbogazoasă am folosit eu, sau puteți înlocui cu suc de portocale proaspăt stors sau cu lapte vegetal. Și am amestecat foarte bine cu o lingură de lemn. Apoi am frământat acest aluat cu mâna. Puteți să răsturnați totul pe masa de lucru dacă vă vine mai ușor. Eu de data aceasta am frământat așa în acest bol. Și am adăugat și aproximativ 70 de ml de ulei de măsline presat la rece am folosit eu. Și pentru că în timp ce frământam aluatul mi s-a părut foarte lipicios, am mai adăugat o mână-două de făină. Deci în total am folosit aproximativ 650 de grame de făină în această rețetă, pentru că depinde de făina pe care o aveți, niciodată nu o să fie totul, deci făina și apa să fie la fel. Deci o să vedeți la mână, dacă este foarte lipicios mai adăugați puțină făină, așa cum am făcut și eu. Am adăugat uleiul treptat, am frământat aproximativ 10 minute. Trebuie să rezulte un aluat moale, dar nelipicios, asemănător cu cel de cozonac. Deci așa arată aluatul. L-am lăsat deoparte, îl lăsăm pentru 30 de minute, o oră,
sau până își dublează volumul. Eu l-am lăsat doar 30 de minute pentru că m-am grăbit. Am împărțit aluatul în două părți egale și am întins din el două foi. Deci am întins prima foaie, o foaie de aproximativ 30 pe 30 de centimetri, cam de mărimea unei tăvi mari de aragaz. Trebuie să fie această foaie. După ce am întins bine această foaie, eu am presărat pe ea și puțin griș, pentru că umplutura mea mi s-a părut puțin lichidă și am pus acest griș ca să absoarbă excesul de lichid din umplutură și să nu rămână aluatul crud, să rămână necopt. Am folosit pentru toată rețeta, pentru cele două foi, am folosit 50 de grame de griș. Deci am pus 25 de grame pe o foaie și 25 de grame pe o foaie, apoi am pus jumătate din umplutura de mere cu scorțișoară și am întins-o foarte bine cu o spatulă, deci trebuie să fie într-un strat subțire, nu trebuie să fie foarte gros, pentru că altfel va ieși în afara aluatului. Și se va arde pe tavă. De aceea trebuie să fie într-un strat mai subțire. Și apoi, bineînțeles, după ce am întins bine compoziția, am rulat această foaie și am mai presărat puțin griș și pe deasupra pentru a absorbe, așa cum am spus, excesul de lichid. Iar apoi, după ce am rulat, cu un cuțit pe care l-am uns cu puțină făină, ca să nu se lipească aluatul de el, am împărțit acest rulou în 12 părți egale. Deci am împărțit prima dată aluatul ruloul în două, apoi fiecare jumătate încă o dată în două și fiecare sfert l-am împărțit în 3. Și am obținut 12 bucăți din acestea pe care le-am pus pe o tavă mare de aragaz tapetată cu hârtie de copt. L-am mai lăsat încă 20 de minute să crească, apoi le-am introdus în cuptorul preîncălzit. La 160 de grade le-am pus eu pentru 35-40 de minute, dar dacă doriți să fie mai rumene, puteți să lăsați și la 180 de grade pentru 20-25 de minute, acum depinde de cuptor, așa arată, deci după coacere, sunt foarte pufoase, chiar dacă nu conțin ouă, unt, smântână și alte ingrediente de origine animală. Eu zic că sunt delicioase și dacă le doriți mai dulci, le puteți unge cu un sirop și le puteți pudra cu zahăr brun măcinat, așa cum le-am pudrat eu. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!